în umbra ta. Ochii mei s-au ascuns în umbra ta. Nu ne-am mai văzut de mult. În urma lor a rămas glasul pe care uneori îl mai ascult. În fiecare noapte te visez. Mi-apari în vis, ești așa frumoasă. Frumos și dulce îmi vorbești. Mi-e dor de tine, dulcea mea creiasă. Dacă cerul ar putea să te aducă în viața mea, aș culege în palmă o stea să te am pe tine. Am să-ți spun când ai să fii vorbe pe care le știi. Ți le-am spus și cred că vrei să le asculți din nou. Aș fi fericit de te-ai întoarce, să te strâng din nou la pieptul meu, să adormi noaptea la mine în brațe, să te sărut pe frunte când dormi. Lumea mea s-a închis în clipa în care m-ai sărutat de rămas bun. Mă întreb, pedepsit să fiu eu, oare? Să nu te mai văd acum? Îmi amintesc și acum, ultima zi împreună, când la cafea dimineața plângeam, ținându-ne de mână. Cum te imploram, nu pleca. Apoi, pe tren, amândoi, mergeam spre casa ta împreună. Ne-am privit fix în ochi și ai plecat, eu am rămas în urmă. Din ziua aceea nu ne-am mai văzut. Eu te sunam mereu. Nervoasă mi-ai spus să nu te mai caut eu. Mi-a fost greu, recunosc. Te-am iubit ca pe un înger. Dar ce folos dacă tu nu mă iubești pe mine? Acum, când noaptea vine, te vreau iar lângă mine. Parfumul tău pe perna mea mă răscolește, zână bună. Dar asta e, va trece. Așa se întâmplă în viață. Ce e frumos, trece. Rămân doar cu speranță. Poezie scrisă și recitată de Gabriel Răzvan Stoica. Aveți grijă de voi, aveți grijă de iubirea voastră, căutați să fiți mereu aproape și nu vă dați bătuți de la prima ceartă. Încercați să comunicați, să vă spuneți unul altuia toate bucuriile, toate supărările, toate tristețile, toate împlinirile. Căutați să fiți fideli, căci iubirea se bazează pe sinceritate, puritate, fidelitate și încredere. Iubiți-vă mult, căci cel mai frumos sentiment este iubirea.